cuvântul trebuie să fie pentru noi, trebuie să fim, să facem un meci bun, trebuie să repetăm meciul care, sau cel puțin primele 60 de minute care le-am făcut cu meciul de acasă cu Craiova. Trebuie să fim serioși, trebuie să fim responsabili, trebuie să ne impunem principiile, pentru că sunt meciuri decisive, sunt meciuri unde trebuie să produci rezultat și bineînțeles că trebuie să fim responsabili de tot ce facem în meci ca să putem să venim acasă cu o victorie. Casap, Ganea, Purece și Damian nu s-au pregătit cu echipa și nu vor putea juca. Eu știu că trebuie să câștigăm meciul, cu orice meci noi trebuie să ne impunem și trebuie să principiile, cele două principii ale noastre și trebuie să încercăm să câștigăm, trebuie să avem o mentalitate în care să câștigi. După aceea adversarul analizezi, faci aceeași muncă, trebuie să-l analizezi, să vezi ce lucruri bune are, ce defecte are și acest lucru vom pregăti meciul foarte bine. Cel puțin eu acestea sunt gândurile mele în momentul ăsta, să pregătesc meciul foarte bine și să-l câștigăm. Academica Clinceni Farul Constanța se joacă sâmbătă 29 ianuarie de la ora 17.